Eu vreau să vă atrag atenție la așa set de instrumente, că el merită atenția dumneavoastră. Setul constă din două unități, acumulator la aparat de șlifuit, nu știu cum în limba română spune, cum? Bulgarcă. Șlifuitor unghiular. Șlifuitor unghiular. Acumulator e mai mare de 4 amperi la șurupovert de 2 amperi. Și la ce trebuie de atras atenție? El are impact, adică el bate, vedeți? Are un ciocan și încă una, diametru, puneți burghiu, diametru 13, nu de 10, dar de 13. Asta mult contează, că mulți oameni vreau anume cu diametru mai mare. Mai departe, are așa un încărcător de ăsta original. În completație mai are 10 discuri de tăiat metal, iacteles. Are niște burghii, are cheie, samorez, mătincă, nu știu, samorez, cred că, sau cum vreți, așa și-l numiți. Mai departe are niște bite, perihădnici și încă burghiuri pentru metal. Așa, set costă 2900 de lei cu livrare gratuit, drept acasă, Tatu Moldova.